În acest clip reușim să luăm primul icon la echipă, are doar 88 overe, dar totuși e primul icon la echipă, Charles Puyol. E una din legendele astea mai recente, să spunem, pentru că îl țin minte și eu, l-am văzut cum juca. Nu e din ăla, de acum 70 de ani legendă, ca Pele și toți ăia nebunii. Deci avem aici minim 85 overe, aveam nevoie și 4 jucători de ăștia spanioli. Aveam nevoie ca să joc aici și deja o să am primul icon Charles Puyol ăsta. Nu că ar fi super bun, dar oricum e un icon și ar fi tare să-l avem la echipă și după, cred, datorită lui o să putem juca la alte de-astea de la icon event sau, nu știu, event sau cum să o numim ăsta. Și deja să luăm alte iconuri mai bune, dar vedem. Salut YouTube, ia vezi. Ia ce se duce, ginul ăla. Uf! Frumos s-a întors acolo. Auci! Proastă decizie. A, n-a fost nimic, așa e? Ok, hai că am găsit pe ce mă apăr. Dă-i șut! Oh! Așa, dă-i pas acolo, se duce ginul ăla. Așa. Șut, gol. 1-0, easy Gică Hagi. Dar pune și melodie. Să se spargă Sancho acolo. Să celebreze pe melodie. Așa, haide bă, dă-i. Ce ai făcut, bă? Ce faci acolo? Penalti, tată! N-am înțeles ce s-a întâmplat. Dar genul de gol. M-am dat prea încet. Și o apără aici pe ăsta. Ce a fost asta? Ce s-a întâmplat aici? Dar ce să faci? Se întâmplă. Ce bară! Ce bară a fost asta? No! Auci. Bun Kante. Da, asta e bun Kante. Easy shoot ginul ăla și e gol. Să jucăm dacă e deja Cilea cu FC Dezastru. Așa, pasă pe poziție viitoare frumos ea. Dă gol ăsta, dă gol bă. Ca să dai pe Puyol, după trebuie să dai 3 jucători 80 plus spanioli. A, trebuie să-i dau lui la... Cui să-i dau? Bun, 400.000 de coins. Vezi că e bun și reward-ul ăsta, nu zic nu. A, da, e 250.000. Oricum, cât am dat pe ăștia, cam tot atât. Și pe ăla cred că am dat undeva la... 40-50 de mii mi se pare pe ăla de 80 de la aveam eu. Cam tot pe acolo în prețul ăsta. Da, las că... Dar nu înțeleg. Cum varianta de 88 a lui Puyol e mai ieftină decât varianta de 86. Îmi explică și mie cineva asta? Bă, n-am cum să-i dau pe aia din echipă, că aia sunt scumpi. Nu toți. Gen aia. Sau stai pe Buschet, pot să-l dau. Bă, wait a sec. Pe Buschet eu l-am prins dintr-un pack ceva. Nu-l cumpără nici naiba. Cu 40 pace-a lui și 20 stamina. Wait a sec. Deci, da, pe ăștia trei am zis că îi dau, nu? Pedro, deci pe aia doi îi păstrez. Easy. Deci Busquets l-am prins. Pe ăsta am dat vreo 40.000 de 80. Pe ăsta cam vreo 200 și ceva de mii mă costă, să spunem ăsta. Cam exact cât e și ăsta pe market. Dă-i așa. Quick add? Nu, exchange. Gata. Unlock. Easy, bro. Primul icon a venit la echipă. Tare, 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 are 178, 80 de kilograme, center back, toate cele, drăguț, drăguț, drăguț. Bun, cam atât cu ce ar spui eu, l-am dat și câteva meciuri deja, păi se descurcă destul de ok. O să-l țin până la un moment, vedem, poate mai facem upgrade-uri, nu știu cât de mult o să-l țin, pentru că clar, la un moment dat echipa o să avanseze și o să am nevoie de player de un over mai mare acolo, dar, da, momentan, ne descurcăm cu ce ar spui eu, e tare, îmi place, e oricum mai bun decât ce aveam până în momentul ăla, când l-am prins. So, da, dar acum echipa oricum a avansat deja când filmez acest outro. Așa un sneak peek mic. Gata, atât vă arăt doar.